Frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru voi, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător, valabilă, bineînțeles, pentru luna iulie. Da? Bonusul lunii iulie. Hai să vedem. Începem cu primele 3 mesaje. Să vedem ce mesaje în plus trebuie să mai auziți de la aceste minunate cărți de oracol pe care le vom folosi astăzi. Primul mesaj pentru voi. Toleranță, ok, iubire de sine, frumos, și probă, provocare, wow, vărsătorii sunt pe provocări în luna iulie, pare. La capătul cărților avem încredere. Ok, probabil că unii dintre voi sunteți într-o, nu aș spune, îmi vine cuvântul cumpănă, dar nu cred că este vorba despre o cumpănă tragică. Aș spune că este o perioadă de provocări pentru voi, în care provocarea are de văzut cu încrederea în voi înșivă. Da. Poate că de ceva vreme sunteți așa într-un fel de labirint în care, nu știu, lucrurile sunt mai complicate, viața voastră mai complicată, nu știți care e cea mai bună ieșire, variantă pentru voi să ieșiți cu bine din respectiva situație, din respectivul labirint, însă aș spune că este o probă de rezistență, îmi vine cuvântul rezistență, sau mai bine zis o probă de rezistență în ceea ce te privește pe tine. Nu să vezi cât ești de puternic sau rezistent în această situație, ci cât de mult crezi că vei ieși cu bine, cât de mult crezi în tine. Acum, energia de încredere ne arată în această fotografie, dacă ne uităm bine, vedem cum această persoană e ca și cum s-a divizat, nu știu dacă e corect în românește, da? Din această persoană originală au mai ieșit încă 3 persoane, să le numim așa, ca un fel de hologramă, în care una reprezintă intelectul, să spunem, sau ceea ce îi transmite acestei persoane originale, ce îi transmite mintea conștientă sau mintea intelectuală, da? Intelectul, ce îi transmite inima și ce îi transmite mediul înconjurător, percepțiile tale care sunt în ceea ce privește acest labirint, această problemă cu care probabil te confrunți. Aici vorbim despre a integra în tine acea energie de încredere în care mintea, inima și ceea ce tu percepi, să fie într-un fel sau altul de acord sau să se pună de acord, da? E un fel de... Când vorbim de încredere în noi, încredere în ceea ce simțim, încredere în ceea ce gândim, încredere în deciziile pe care vrem să le luăm, chiar dacă rezultatele sau decizia pe care o luăm în conformitate cu ceea ce am zis, da, cu ceea ce gândim, simțim și percepem, chiar dacă ar fi ca rezultatul acestei încurcături să fie unul, hai să spunem, negativ, când avem încredere totală și zicem, iau decizia asta pentru că asta îmi spune toată ființa mea, incluzând mintea, da? Toată ființa mea îmi zice că cea mai bună decizie pentru mine ca eu să ies cu bine de aici este X decizie. Când îți asumi, da? Când crezi în totalitate în ceea ce toată ființa ta îți spune că trebuie să faci în legătură cu această problemă, îți asumi în totalitate rezultatele, chiar dacă vor fi negative, de exemplu, o vei lua ca pe o lecție din care cu siguranță vei învăța foarte multe lucruri importante pentru tine. De ce
Am mers pe linia asta de explicație acestor energii pentru că aici avem toleranță și aici avem iubire de sine. Poate că situația asta încurcată o tolerezi de ceva vreme. O suporți, da? Cuvântul suportare îmi vine mai mult în cap decât toleranță în momentul de față. Suporți o situație care pare că nu prea are ieșire sau rezolvare sau nu știu, da? E încurcată treaba și o suporți. Însă, având aici, între aceste două energii, între aceste două mesaje, avem iubirea de sine, faptul că eu m-am dus pe linia asta de a spune tot ce-ți transmite ființa ta să-ți asumi, da? Să crezi, să ai încredere în decizia pe care crezi tu că ți-o transmite ființa ta, are legătură cu cât de mult te pui pe tine în centrul acestei situații. Pentru că dacă este o problemă de corazon, de exemplu, da? De iubire, de exemplu, nu știu, uite, relația ta e foarte încurcată, poate e toxică, poate, nu știu, ați intrat așa într-o mare telenovelă în care nu se mai pupă nimic, doar vă tolerați relația sau vă tolerați unul pe celălalt și aici vorbim despre, ok, pe tine cât te iubești în contextul ăsta, cât de mult bine sau cât de mult rău îți dai voie să-ți faci. Susținând, tolerând, da? Tolerând această situație. Și la fel de bine, acest exemplu în legătură cu iubirea se poate extinde în orice area vieții. Că e vorba de un job în care tu ești mai mult rău decât bine, nu știu, sau un proiect în care te-ai încurcat, așa, ai intrat din labirint în labirint, nu mai știi pe unde să ieși, cât de mult ce impresie. Acum are legătură cu iubirea de sine, da, dar e vorba despre respect. Iubirea de sine are legătură cu respectul de sine, din punctul meu de vedere, da? Acum, na, fiecare avem dreptul să avem părerea noastră, însă cât de mult te ajută această situație încurcată ca tu să zici, băi, eu sunt om cu capul pe umeri, mă respect, mă iubesc, nu pot să mai stau așa, trebuie să fac ceva, nu mai pot să tolerez, trebuie să fac ceva. Că o fac pentru mine, aici e vorba despre a face pentru tine. Nu se mai poate susține într-un cuvânt în sinteză, dacă vreți, da? Într-o singură frază, mesajele bonus în principiu acestea de la acest oracol pentru voi sunt: există o situație care nu mai poate fi tolerată din cauza că nu-ți face, pentru că nu-ți face absolut deloc bine, este într-adevăr o situație încurcată și o provocare pentru tine, ești provocat ca să te pui pe tine, bunăstarea ta interioară să fie focusul, da? Crezând în totalitate în ceea ce ființa ta îți transmite. Da. Cred că s-a înțeles, cu siguranță s-a înțeles că vărsătorii sunt oameni inteligenți. Ei înțeleg mult mai mult decât din ceea ce spun eu, ei înțeleg poate mult mai profund decât explic eu. Așadar, mai departe, alte mesaje pentru voi, dragii mei. Hai să vedem, vărsători. Aceste carduri sunt foarte mari, aceste seturi de cărți de oracol sunt foarte mari. Avem justiția, wow, foarte tare. Mesajul este așa: rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. De-aia, vezi, are legătură cu încrederea. Adevărul tău, ce simți, ce gândești, ce percepi, e foarte important să te asculți în această perioadă, ca să ieși din încurcătura asta, că e o încurcătură aici.
crede în tine, rămâi la, fii sincer față de tine. Justiția ne arată faptul că trebuie să acceptăm într-un fel sau altul. În tarotul tradițional, justiția ne spune situația este care este, trebuie să o vezi, da? Justiția are ochii astupați în tarotul tradițional. Situația este care este, trebuie să o vezi așa cum este ea, da? Dacă este încurcată, trebuie neapărat să accepti că nu se mai poate descurca în niciun fel, probabil, depinde, pentru fiecare poate fi diferit, însă totul va ieși bine dacă tu te asculți pe tine. Și nu doar să te asculți, bineînțeles că trebuie să faci ceva, să ieși de acolo, pentru că o faci pentru tine, nu o faci pentru altcineva. Pentru că tu nu ești bine, ești foarte... Unii dintre voi poate sunteți resemnați, atenție, ca și cum, dacă dăm exemplu din nou, din punct de vedere al iubirii, ești într-o relație încurcată în care nu te mai descurcă nici... Poate doar tribunalul aici cu justiția, da? Doar divorțul te mai descurcă. Și stai și tolerezi respectiva relație așa foarte, foarte încurcată și țepoasă, pentru că aici în această imagine avem mărăcini, țepi, nu știu cum să zic, care pe tine de fapt te afectează din punct de vedere al autostimei, poate fi, da? În care tu nu mai dai doi bani pe tine și aici e vorba despre exact invers. Tu trebuie să dai mai mulți bani pe tine, nu... Da. Și aici e vorba despre resemnare. Unii dintre voi poate, cu toate că e foarte ciudat ca un vărsător să se resemneze, nu, vărsătorul nu se resemnează în general decât dacă cine știe ce alte încurcături sunt, din punct de vedere legal. Aveți nu știu câte case de împărțit sau ce știu, averi și alte chestii și nu e vorba de încurcat, ci e vorba de poate fiecare dintre voi, în loc aici cu justiția, întotdeauna trebuie să fie egalitate, reciprocitate și echitabilitate. Dacă nu există această dorință cu justiția de a împărți corect, vorbim de corectitudine, când vorbim de justiție, aici ne încurcăm mai rău decât să ne descurcăm. Cam asta e ideea. În cazul în care vorbim și ca să nu împărțim averile sau ce avem, tolerăm, o mai lângănim așa, lălăim sau ne resemnăm. Asta e crucea mea, rămân aici, n-am ce face, unde să mă duc, nu vreau să împart casele, mașinile și averile și altele și prefer să stau acolo. Acum, care e adevărul tău? Tu știi. Aici mesajul justiției vine și spune rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Fiecare cu adevărul lui, nu putem să intrăm în mai multe amănunte. Soarele, următorul mesaj pentru voi. Dă-ți voie să experimentezi bucuria. Acum, dacă tu treci de ceva vreme prin această provocare sau prin această încurcătură și ai început deja să nu te mai simți bine cu tine, ai început deja să decazi din punct de vedere emoțional, parcă poate îți lipsește și un soi de coerență, nu mai ai încredere în gândurile tale, în ceea ce simți, în ceea ce în general percepi, da, pentru că vărsătorul e foarte perceptiv, chiar dacă este un semn de aer, vărsătorul are calitatea sau da, calitate, că nu știu să-i spun altfel, dar are darul divin, să zicem așa, de la univers, de a vedea. Vărsătorul vede în viitor. Nu din punct de vedere senzorial, ci are viziune, este un vizionar extrem de, nu știu cum să-l numesc, nu-mi vine acum în minte, și vede, poate, de foarte multe ori, mulți vărsători pot vedea deznodământul unei situații din viața lor în viitor. Și aici e vorba despre, ok, dacă tu ești de foarte mult timp în această stare și a început să-ți scadă încrederea în tine, autostima,
nu mai crezi nimic din ce îți spune mintea ta, trebuie să te reconectezi la tine, trebuie să începi să introduci, da? De aia spune aici, bucurie, optimismul, introduci din nou energii fluide în tine care să te ajute să-ți readuci acea calitate despre care vorbeam, da? Acea viziune pe care tu o ai născută în tine într-un fel sau altul, da? Și avem turnul, wow, 3 arcane majore în acest set de cărți. Pregătiți-vă, vi se spune, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Când apare, acum, justiția este un arcan major extrem de puternic, soarele la fel și el, turnul la fel. Aici, poate că, fiind o perioadă de provocare, care vă afectează foarte mult din punct de vedere emoțional, această situație încurcată, în momentul în care, într-adevăr, deschidem ochii, începem să vedem, să introducem un pic optimismul în ciuda situației urde, e ca și cum aici pregătește-te pentru, nu neapărat pentru cei mai rău, pregătește-te, îmi vine să spun, fii pregătit să și pierzi, însă pierderea, mie vine să zic că nu are cum să fie foarte, foarte, nu vine să zic că va fi în defavoarea ta, pentru că justiția înseamnă corectitudine, după cum am zis, înseamnă 50-50. Tu n-ai, ok, dacă tu nu vrei să pierzi jumătate din avere, de exemplu, să-i dai partenerului sau partenerei la un divorț, aici deja decizia e a ta. Nu știu ce să zic, poți să rămâi în bătălie în continuare, însă turnul când vine arată pierderi, atunci când noi ne încrustăm într-o decizie în care zicem, nu-ți dau nici să, nu vezi nimic de la mine, da? Te duci cu sacoșica de haine după tine, nu-ți dau nimic, turnul nu ajută la așa ceva. Turnul este acea energie de surpriză. Uranus, nu uitați că am făcut material despre Uranus în Gemeni, acum, doar ce a intrat pe data de 7 iulie, și vine Uranus, e turnul, vine surpriză, ceva surpriză neașteptat, se poate întâmpla, răsturnare de situații la care tu nu te poți aștepta, în care, într-adevăr, să pierzi mai mult decât dacă ai face 50-50 cu persoana de lângă tine. Așa îmi vin mesajele, dragii mei, nu știu ce să zic, vorbim despre eliberare. Soarele, turnul și justiția, acceptare și eliberare din această situație tensionată în care probabil stai de foarte mult timp, resemnat sau nu, tolerând sau nu, trecând cu vederea sau nu, în detrimentul tău personal și emoțional. Tu știi ce vrei să faci, mesajele sunt care sunt. La capătul cărților avem 9 de cupe. 9 de cupe vine cu următorul mesaj. Trăiește într-o stare constantă de recunoștință. Aici e ca și cum, ok, dacă tu, cum aici soarele vine și spune, introduc bucuria în viața ta sau optimismul, da, și acceptarea că, domne, asta e, trebuie să termin situația asta odată, nu mai pot susține prea mult timp. Turnul poate fi un colaps, atenție, poate fi colaps emoțional, depresie, habar n-am, poate fi orice, nu neapărat că pierzi lucruri materiale, poate fi un colaps total din partea ta, da, pentru că prea încă accepți această situație încurcată în viața ta. Sau această persoană care îți complică viața, ceva, poate să fie, nu știu, acum nu e o uitare personală, dragii mei, voi știți, eu încerc să zic cât mai amănunțit ca să vă ajute.
faptul că nouăle de cupe îți spune trăiește într-o stare constantă de recunoștință, atunci când noi nu suntem recunoscători. Hai să dăm exemplul din nou, acel exemplu care am zis, nu vrei să împarți 50-50 cu persoana de lângă tine dacă ar fi vorba despre un divorț și de aia nu divorțezi. Dragii mei, când nu suntem recunoscători că alături de persoana asta, așa cum e ea acum în momentul de față, te încurcă, te-a zăpăcit, poate îți face viața un calvar sau nu știu, dar alături de persoana asta probabil tu ai construit ce-ar fi să vezi de fapt de desubturile, da? Pentru că e foarte ușor să spunem nu-ți dau nimic, nici ca femei, nici ca bărbați, pardon, și ca femei și ca bărbați, aici nu vorbesc doar despre unul sau despre celălalt, pentru că și femeile sunt rele. Unele dintre femei zic, nu vezi nimic, totul pentru mine și pentru copii, ți-au casele, mașinile, nu știu, habar n-am. Bărbații la fel, nu-ți dau nimic, că ești o parașută sau ai făcut aia sau îmi cer scuze pentru limbaj, dar asta e realitatea, ce să mai... Și vorbim despre faptul că ai uitat când, de fapt, de când voi v-ați luat și până în momentul ăsta de răzvrătire așa și de supărare, nu contează ce s-a întâmplat, ideea este că lângă persoana asta ai construit. Așa că hai să vedem unde e recunoștința ta. Nu față de persoana care probabil te-a înșelat sau ți-a făcut rău sau ce știu eu ce ți-a făcut, față de univers, pentru că universul, Dumnezeul, te-a ajutat într-un fel sau altul să iasă persoana asta în calea ta, să construiești alături de ea acest imperiu sau această avere, dacă vorbim despre averi, da. Încearcă să fii, îmi vine să spun încearcă să fii coerent. Și după aia cântărește puțin așa cu justiția și vezi dacă, măcar pentru faptul că ca recunoștință față de viață, încearcă să cântărești, să vezi dacă nu cumva cea mai bună variantă este să fii just sau corect și să împarți cu persoana asta din ceea ce ați construit împreună. Da, poate că, nu știu, fiecare dintre voi, situația e care e, nu are, eu dau exemplul ăsta că e cel mai ușor de înțeles. Poate dacă n-ai fi fost cu persoana asta, poate da, unii dintre voi, dacă nu eram cu persoana asta, aș fi construit mult mai mult. Poate da, poate nu. N-ai de unde să știi. Nu știm niciodată. Poate erai mai rău. Cine știe? Factor religios. Și aici avem acest minunat oracol a îngerilor iubirii. Să vedem ce spun factor religios și învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Și ocupați-vă de problemele voastre de familie. La capătul cărților exprimați iubirea. Pentru cei care aveți o relație și dacă aici e vorba despre împărțeala asta, că nu vreau să-ți dau nimic din ce am construit, care-i treaba cu... Ui, ce scârție scaunul! Bine, scârție pocnește, m-am îngrășat și îl rup. Da. Factorii religioși se referă la influența religiei, spiritualității, a creșterii personale. Poate unii dintre voi sunteți nu știu, unul a crescut mai mult din punct de vedere spiritual, personal și așa mai departe și celălalt a rămas același. Celălalt n-a investit absolut deloc în el, nu știu, diferența între voi e foarte mare, însă asta nu înseamnă că trebuie să intrați într-un labirint de genul ăsta în care să, mamă, nu mai știu, da, e foarte ok, nu ne mai regăsim, Domne, că eu am crescut, tu ai rămas în urmă. Cel mai corect este, hai, Domne, să ne despărțim, nu mai stăm aici tolerându-ne și ne simțindu-ne bine în căsnicia asta. Da? Aici e vorba despre învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. În momentul în care există diferențe de-astea, unul a crescut și altul nu, automat nu, ca și cum nu mă mai recunosc. Nu mai recunosc, pardon. Nu mă mai recunosc lângă persoana asta, nu mai recunosc persoana asta, nu mai am nimic în comun cu ea, nu mai simt nimic pentru ea, ok. Te-ai chinuit,
ați stat de vorbă între voi să vedeți acum, în momentul ăsta al vieții voastre, că poate aveți 20 de ani de căsnicie, de exemplu. Acum 20 de ani erați super ok, sau poate nu contează, fiecare cu motivul pentru care ai intrat în relația asta, însă dacă ai stat 20 de ani lângă persoana asta, te-ai chinuit cu adevărat să cunoști respectiva persoană? V-ați chinuit? Da? Aici e vorba despre cupluri, e vorba despre ambii parteneri. V-ați chinuit să vă cunoașteți unul pe celălalt cu adevărat? Acum 20 de ani poate că cu mintea pe care o aveți și voi la momentul respectiv, persoana asta era ok pentru ceea ce voi căutați în momentul ăla. Dacă acum există o mare diferență pentru că unul a crescut și unul nu, și nu te mai regăsești, i-ai transmis celuilalt ce crezi tu sau ce simți tu sau cum te regăsești tu în relația asta? Pentru că mesajul spune așa: deschizându-vă unul față de celălalt, veți întări, da? Legătura care vă unește. Ce v-a unit la început și ce vă diferențiază acum e foarte important. Și încercați să investigați, să stați de vorbă, să vă deschideți, că poate descoperiți o fațetă, chiar dacă cealaltă persoană, din punctul vostru de vedere, poate n-a făcut nicio schimbare și n-a evoluat în niciun fel. Dacă vă deschideți și vă dezvoluiți în fața unul față de celălalt, e posibil să găsiți ceva ce nu vă dați seama în momentul de față. Ocupă-te de problemele tale de familie. Spune așa: viața ta amoroasă se va îmbunătăți când îți vei ierta părinții. Nu știu dacă are legătură părinții unuia dintre voi sau amândorul, nu știu, habar n-am. Voi știți. Are legătură, se bagă cineva din familia voastră, mama, tata, frații, verii, unchi, habar n-am. Se bagă cineva și voi permiteți să se bage respectivele persoane? Rezolvați-vă problemele. Adică puneți-le, nu știu, frâne acelor persoane, nu le mai permiteți să vă spună lucruri care să vă facă să vă tensioneze căsnicia, vine să zic. Exprimați iubirea, avem la capătul cărților. Ce facem cu iubirea asta? Când tu ești așa de încurcat, poate tu ești încurcat în mintea ta, tu nu mai știi dacă într-adevăr mai e iubire, nu mai e iubire, ce mai e între voi, habar n-am. Poate doar tu ești încurcat. E o mare provocare pentru tine să te descurci. Dar insist, tu ești dotat cu o viziune. Ce nu vezi? Justiția, soarele și turnul, ce nu vezi? Ce nu accepti? Ce s-a întâmplat cu autostima ta? De ce? Pentru că de aici pleacă faptul că tu nu mai vezi în momentul de față și mai rău te încurci decât să te descurci. Nu am indice care să-mi spună du-te și caută, nu știu, terapie, de exemplu, ca să poți să te descurci. Dar poate n-ar strica. Pentru că aici, dacă primul mesaj e factor religios și în momentul în care intervine în mintea noastră, în primul rând să nu uităm că intervine ego-ul care ne zice: păi tu ai evoluat, tu ești nu știu cum, mamă, acel ego spiritual, da? Pe care cu toții trecem prin el când intrăm în lumea asta a dezvoltării personale și ne credem că, mamă, eu am crescut, eu sunt așa, eu sunt zen, habar n-am ce ne zicem, că fiecare dintre noi ne zice numai tâmpenii, nu fiecare dintre noi, ego-ul nostru ne zice o grămadă de tâmpenii. Și ne credem că suntem mult mai sus decât partenerul de viață și atunci zicem că el, ea,
Nu o să mai pupă, Domne, cu mine, nu că nu se mai pupă fizic, nu mai pupăm, nu mai pupă energiile între noi, n-am ce face, n-am cu cine, că și eu am expresia asta, n-am cu cine, nu vrea să facă nimic, nu vrea să crească, nu vrea să... Atenție dacă există acest aspect, dragii mei, încercați să observați dacă nu este ego spiritual și tu deja ți-ai pus partenerul undeva pe un... Tu ești aici și el e pe sub 10 metri sub pământ, așa, nu mai e bun de nimic săracul. Încercați să, da, un pic de coerență, pentru că e posibil ca tu să te încurci singur, sau mă rog, ego-ul tău te încurcă mai mult decât ar trebui. Și îți face rău și ție din punct de vedere al autostimei. Când vorbim despre ego și autostimă, nu e același lucru. Atenție, multă lume zice, nu, că dacă am un ego foarte puternic, am o autostimă foarte bună. Nu, e o, hai să spunem așa, e o mască sau nu mască, cum se spune, nu vine cuvântul, o armură pe care ego-ul nostru încearcă să o așeze asupra autostimei noastre și să ne zică, nu, că tu ești cel mai tare, tu ești rezistent, însă uite-te puțin mai mult înăuntru tău și vezi dacă nu cumva ești plin de frici de fapt, dacă nu cumva, pentru că dacă tu nu iei o decizie să ieși din încurcătura asta, problema e aici. Și poate veni de la ego-ul tău, ego-ul spiritual, în care vorbim aici despre această dezvoltare personală și nu mai pupă nimic între voi doi, poate să vină pe aici. Și atunci, problema e la tine, du-te la terapie în cazul în care e nevoie, da? Oi. Acum, pentru cei singuri, dragii mei, eu nu știu dacă voi, ori doar ce ați ieșit dintr-o relație acum recent, unii dintre voi puteți fi încurcați cu două persoane. Nu știu dacă poate fi vorba despre faptul că tu ești încurcat, adică tu ești, hai să spunem, tu ești singur, însă ai o relație, dacă o putem numi între ghilimele, cu cineva care are deja o relație oficială. Adică tu ești amanta, ești pe post de amantă. Situația e încurcată. Poate vorbim despre religii diferite. Tu ești, nu știu, hai să zicem ortodox, că în România suntem ortodoxi în general, da? Și cealaltă persoană e, habar n-am, nu contează, altă religie. Poate fi vorba despre asta, poate fi vorba despre o diferență de statut între voi, poate șeful tău, poate fi și asta, da, cu factorii religioși, putem să vorbim despre diferențe de vârstă, diferențe de religie, diferențe de statut, diferențe de, nu știu, ce alte diferențe mai există. Și e ca și cum te-ai băgat unde nu-ți fierbea oala, unde n-ar fi trebuit să te bagi, cumva. Și acum nu-ți rămâne altceva decât să taci și să înghiți. Ești prins îmi vine să spun că ești prins într-un labirint. Nu știu dacă tu cumva repeți. E posibil să repeți, nu știu dacă aceeași poveste, dacă s-a mai întâmplat asta în viața ta în trecut sau dacă este pe parte de familie, nu știu. E așa ca un fel de moștenire din sânge, de ADN, da? Cineva din familia ta a avut cumva aceeași viață complicată din punct de vedere amoros, în care probabil că tu tot speri să fii fericită alături de persoana asta, să divorțeze, nu știu, să se termine relația ei și să rămâneți voi împreună. Și nu cred neapărat că se va întâmpla. Aș spune că e o chestiune de acceptare, e o chestiune de, ok, te-ai băgat unde n-ar fi trebuit să te bagi. Situația s-a complicat în timp.
ar trebui să te iubești mai mult, îmi vine să spun, și să ieși din situația asta. Eliberează-te de persoana asta pentru că pare că nu are nicio legătură cu divorțul, ori este foarte complicat să divorțeze pentru că trebuie să împartă averile și asta încălține acolo. Și aici e vorba despre, ok, dacă tu într-adevăr, dacă tu cu adevărat te iubești, ieși din situația asta. Va trebui să alegi să ieși, dacă te iubești. Dacă nu, resemnat vei rămâne acolo, în continuare, vei tolera, însă ideea este că voi nu vă cunoașteți în niciun fel. Tu nu știi foarte multe, sau nu că nu știi foarte multe, poate știi ce a vrut persoana asta să-ți arate și poate tu, la rândul tău, i-ai arătat ce ai vrut să-i arăți acestei persoane. Nu cred că v-ați deschis cu adevărat din punct de vedere sufletesc, în așa fel încât să vă cunoașteți așa, transparenți, să fiți transparenți. Nu cred. Nu cred. Tu trebuie să-ți vezi, într-un fel sau altul, vine să spun, tu trebuie să te eliberezi și să-ți vezi de treaba ta, de viața ta, să pui mâna să te... Aici nu neapărat că e vorba despre, pardon, o paranteză, cu factori religioși nu e vorba neapărat că are o altă religie, ci vorbim de naționalități diferite, poate fi, da? Și de aia spun că voi nu vă cunoașteți sau poate că nu acceptați, ca și cum tu percepi că persoana asta este, sau ai perceput, că de aia ești așa încurcată în situația asta, ai perceput până acum ca și cum știu cine e persoana asta, o cunosc foarte bine ca pe palma mea și așa mai departe. Nu cred. Nu văd să vă fi deschis cu adevărat. Da, poate vă spuneați, te iubesc, exista, wow, foarte multă chimie între voi doi, da, nu zic că nu. Însă, situația e încurcată. E încurcată și nu pare să fie pentru, nu știu, hai să spunem, cei singuri care trec prin această povestioară, pentru că eu încerc să mă concentrez, să fiu coerentă, pentru cei singuri care trec cu adevărat prin această situație și sunt încurcați, ei sunt a treia roată la căruță sau amanții, e posibil pentru 1-2% dintre voi să aveți surpriza, cu turnul aici, să aveți surpriza ca această persoană într-adevăr să vină cu actul de divorț și să vă zică, uite, am divorțat, vreau să fiu cu tine. Chiar dacă între noi, nu știu, sunt diferențe foarte mari, da, de naționalitate, de religie, de ce-o fi. De acolo, mai departe, sau de aici, din momentul în care vine cu actul de divorț și îți arată, învățați să vă cunoașteți cu adevărat, pentru că nu vă cunoașteți decât, nu știu, hai să zicem 20%, dacă vrei. Însă, e vorba de a vă deschide și de a vă exprima cu adevărat din suflet, unul față de celălalt. În cazul în care nu există povestea asta, o altă variantă ar fi că poate în această perioadă, poate așa tamnesam să iasă în calea ta o persoană de o altă naționalitate care aș spune că o să-ți complice viața. Tu trebuie să fii foarte sigur pe tine. Tu trebuie să știi foarte bine dacă privește cu adevărat situația, relația, persoana, încearcă să cunoști cât mai multe lucruri despre persoana asta, pentru că e posibil să vină să-ți încurce viața. Nu neapărat că e vorba despre faptul că ar putea să aibă o altă relație. Da, e posibil, însă nu neapărat. E vorba despre
faptul că această persoană poate veni cu încurcături în viața ei, să aibă probleme personale, poate o persoană cu autostimă joasă, poate o persoană care are, nu știu, probleme emoționale, traume, alte chestii, pe care tu întreabă-te, vrei să te încurci sau nu într-o relație de genul ăsta. De-aia e nevoie de încredere. Tu trebuie să ai încredere în tine și să zici, băi, nu știu dacă vreau să mă bag eu în complicăciuni de genul ăsta. Da? Așadar, dragii mei, de apărut poate apărea cineva, însă încearcă să descoși persoana asta foarte, foarte mult, să afli cât mai multe despre ea, pentru că pare că vine cu surprize care nu sunt prea plăcute. Vine și cu încărcături de familie, poate vine cu, nu știu, poate e divorțată persoana asta, dar poate are, ce știu eu, 3 copii și mai sunt și mici și trebuie să plătească pensie alimentară toată viața lui. Habar n-am, poate să fie orice, nu e o etalare privată, na, ce să zic. Mai departe, wow, o să iasă cea mai lungă etalare la voi. Foarte mult a vrut să iasă foarte, hai să spunem așa, mesajele foarte, foarte dezvoltate, așa, m-au obligat să spun multe lucruri. Avem leul, forță și succes, e ok, calul, libertate și acțiune și dintele, control și schimbare. Aici ca și cum tu trebuie să renunți la a încerca să mai controlezi lucrurile. Situația în care te afli are nevoie de o schimbare, tu trebuie să te deschizi către această schimbare, trebuie să treci la acțiune, trebuie să te eliberezi și trebuie să-ți regăsești forța interioară, acea iubire de sine, autostimă, respect de sine, numește-o cum vrei tu, cum am spus mai devreme la începutul etalării. Doar așa vei ajunge la succes, îmi vine să spun. La capătul cărților avem casa, mutare, poate unii dintre voi e vorba aici despre o mutare, e vorba despre o împărțeală de bunuri. Da, ce să zic, dragii mei, este nevoie să se dea drumul controlului și să se accepte schimbarea. Nu se mai poate susține situația, trebuie să facem ceva. De ce să mai stați, să mai tolerați, dacă e mare chinuială aici? Foarte interesant. Avem leul, atenție, leul, avem soarele, aici ne arată, nu știu dacă aveți de-a face cu un leu sau, pardon, sau poate voi aveți planete în semnul leului sau poate voi sunteți leu cu ascendent vărsător, ce știu eu, sau poate aveți o dominanță dominanță pe harta voastră natală de energie de leu. Leul ne vorbește despre orgoliu. Orgoliu, ego, aroganță, narcisism. Dacă aveți legătură cu astea, încercați să vă observați, pentru că e posibil ca toată acest orgoliu de care ne agățăm să ne facă mai mult rău decât bine. Încercați să vă observați, dragii mei. Eu aici nu zic că vărsătorii sunt egocentrici sau narcisiști, pur și simplu ego-ul nostru ne face când ne controlează el pe noi și nu mai controlăm noi pe el, ne poate face să ajungem în energie de un orgoliu atât de mare încât să nu vedem că de fapt mai mult ne complicăm viața decât să ne descurcăm. Da, hai să vedem mai departe. Ultimele mesaje, gata, terminăm. Da, știu că vă place să stăm la povești, dar na. Justiția, din nou, justiția se apropie, ne spune. Deci aici este o chestiune de... Eu cred că nu mai stă în controlul tău. Indiferent că tu vrei să controlezi, indiferent că tu nu vrei să dai drumul la împărțeală, indiferent că nu vrei să renunți la persoana asta, indiferent că, nu știu, nu contează, cred că nu va sta în puterea ta. E ca și cum există această probă și provocare pentru tine din cauza faptului că se stă de prea mult timp în această situație. Și ca și cum intervine universul, intervine, Doamne, zi cum vrei, justiția divină și zice, gata, până aici a fost, trebuie să se termine chestiuța asta.
Așadar, dragi vărsători, așteptați-vă, avem justiția în două rânduri, justiția se apropie. Apărăți foarte tare, pentru că aici vorbim de două mesaje identice. Apărăți poziția, postura, nu știu dacă e corect în românește, drepturile, nu știu. Aici acest mesaj al justiției zice: rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine. Sunt foarte asemănătoare mesajele. Ideea este că aici vorbim, poate pentru unii dintre voi, dacă e vorba despre un divorț complicat cu împărțeală de averi și indiferent ce am zis mai devreme cu a fi recunoscător și a împărți cu adevărat 50-50 cu partenerul ăsta de viață pentru că lângă el ai construit, aici e vorba despre ok, de ce nu? În cazul în care vorbim, pentru că justiția ne vorbește și despre acte, documente, dacă tu trebuie să-ți aperi teritoriul tău, poziția ta și așa mai departe, adevărul tău, descoperă, avem o flacără aici, da? Avem turnul, se aprinde becul, justiția, dăm bălul jos de pe ochi să vedem anumite lucruri pe care nu le-am văzut. De ce nu strângi dovezi? Poate ai nevoie de dovezi palpabile în care să zici: doamne, stai puțin, că partenera mea nu are dreptul la atât de multe 50-50 pentru că eu am făcut X, Y, Z sau nu știu, habar n-am. Strânge dovezi. Da? Și avem, poți să fii propriul tău cavaler. Aici acest card arată o persoană care stă într-un turn, din nou turn, într-un turn de fildeș în care așteaptă să fie salvată, însă ea are o sabie în mână, nu are nevoie, are rucsacul făcut, e pregătită, însă are un scut, are o sabie, se poate apăra singură. Aici e ca și cum n-ai nevoie să te apere nimeni, n-ai nevoie să te descurce nimeni, tu te poți descurca singură. Nu aștepta, mie vine să spun, nu aștepta să vină dezastru în viața ta sau să hotărească altcineva pentru tine. Dar aici e vorba despre tu trebuie să ai încredere în tine, în ce spune toată ființa ta, încât decizia pe care o iei să fie bună pentru tine, să fie coerentă, da? Nu aștepta să se întâmple lucrurile de la sine, justiția se apropie, nu aștepta să vină legea și să zică așa o să fie și e bătut în cuie. Știu că e o mare provocare pentru voi, însă la capătul cărților avem tronul, tronul, leul, soarele, forță. Dragii mei, tronul înseamnă putere, da? Avem aici mesajul puterii cu leul ăsta, cu succesul. Potențialul tău este infinit. Mie vine să spun că tu poți faci atât bine cât și rău din orgoliu. Nu știu, tu alegi până la urmă ce faci și cum vrei să ieși din încurcătura asta. Foarte tare. Da. În sinteză aș spune că zice aceste mesaje, această întreagă etalare zice să nu stați în mâinile Universului, să vă descurce, puneți mâna și implicați-vă, luați decizii pentru că o faceți pentru voi, însă încercați să nu fie nimic din orgoliu, încercați să vă observați dacă puteți, dacă tendința este să faceți mai mult rău decât bine. Apărați-vă poziția într-adevăr, strângeți dovezi în cazul în care dreptatea e de partea voastră, mai mult decât de partea celuilalt, însă aș spune să nu vă lăsați să vă descurce tribunalul, de exemplu, sau să ia altcineva decizia pentru voi. Da, nu pot să zic altceva. Acum această etalare se poate, nu știu, muta pe o altă arie a vieții. Eu aici am dat exemplul cu iubirea pentru că e cel mai simplu de înțeles, însă poate fi o chestiune de job, de altceva. Da? Deci toate aceste mesaje se pot transforma către acea arie respectivă din viața voastră. Nu mai am altceva, dragii mei, foarte tare, vă aștept să-mi povestiți. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ceau!